Salutare, bine ați venit la al doilea episod din discuția noastră despre Rusia și Ucraina. O să încercăm să trecem în revistă ce s-a întâmplat în săptămâna asta. Au fost foarte multe momente intense, în principal ceea ce ar trebui să fie noaptea sau ziua invaziei ruse în Ucraina, care nu s-a întâmplat și o să discutăm exact de ce s-a ajuns la acel scenariu. Apoi o serie de alte întâlniri diplomatice, pentru că s-a continuat totuși această carte de a avea discuții și, în fine, negocieri diplomatice până să se ajungă la o invazie militară propriu-zisă. Să începem cu începutul. Filip, ce s-a întâmplat cu The Due Date, cu ziua Z, cu noaptea de cristal? Toată lumea s-a uitat și a așteptat chiar să înceapă. A apărut așa cu un fel de, nu știu, under-delivery din partea aliaților NATO. Aș folosi și eu cumva poate sintagma englezească, o zi Z a venit și a trecut. Și dacă ești mă întreb pe mine, e foarte bine că a trecut fără incidente și că practic nu s-a întâmplat nimic. Poate un pic ciudat când suntem așa de obișnuiți cu tot felul de anunțuri care ne spun exact la ce oră să urmărim un anumit show sau o anumită emisiune, iar când asta nu se întâmplă în zona politică, cumva ne dezamăgește. Eu aș completa aici că e o dezamăgire ușor bolnavă. Ce ne așteptam, într-adevăr, să înceapă un război, să moară oamenii vinovați. Da, probabil ăsta a fost efectul. Războiul Rusia versus Ucraina a devenit ca un fel de show, un serial pe Netflix și toată lumea se aștepta să înceapă. Și iau popcorn să înceapă războiul. Cred că e ceva totuși greșit în modul în care oamenii pun problema. Deci, până la urmă, concluzia ta e că e bine că nu s-a ajuns acolo. Absolut. Acest lucru a fost menționat și în discursul lui Tony Blinken, secretarul de stat. A fost o intenție voită să se pună cumva reflectorul sau atenția pe planurile rusești, tocmai pentru ca acestea să fie dejucate. Faptul că mai ales americanii au fost cei care au zis că anticipează să întâmple anumite lucruri. Eu zic că de fapt a dat peste cap planul rusesc. Când concurentul tău anunță public care e strategia ta sau următorul pas în planul tău, nu prea mai ai cum să implementezi exact ce ți-ai propus. Și, după părerea mea, strategia americanilor chiar a funcționat în acest caz. Cumva i-au determinat pe ruși să treacă la planul B? Nu cred că planul lor s-a schimbat radical. Bun, asta este doar o părere personală, dar probabil că și-au ajustat un pic perioada în care vor acționa, adică o întârziere, probabil, ceea ce privește planul lor inițial. Deci o temporizare. Pe de altă parte, cred că e foarte ușoară paralela cu fabula Petrică și Lupu. Hai să o denumim povestea ursului, da? Ca să fie cumva proprie și originală. Strategia nu poate funcționa la nesfârșit. A funcționat săptămâna asta foarte bine, presupun că poate funcționa, să zicem, și în următoarele 2 săptămâni, dar nu o poți întinde la nesfârșit, pentru că ajungem din nou la povestea inițială cu Petrică și Lupu. Adică, la un moment dat, publicul nu va mai lua în serios faptul că cineva încearcă să dejoace constant planurile. Dar, din punct de vedere tactic, aș spune, e foarte bine că au funcționat săptămâna aceasta și cred că și-au îndeplinit scopul. Care a fost scopul acestei tergiversări sau acestei temporizări? Că pare că planul NATO, da, a funcționat. Cumva i-a pus pe ruși într-o poziție în care nu puteau să atace chiar miercuri, poate își doreau asta, dar, hei, nu s-a mai putut. La ce ajută temporizarea asta? Cred că ajută în primul rând continuarea discuțiilor. Faptul că se mai oferă cartei diplomatice, probabil într-o încercare sau 2 sau chiar 3. Faptul că cele 2 părți sunt cumva forțate să continue să vorbească e un lucru extrem de bun. Deja americanii, prin intermediul secretarului de stat, au anunțat o posibilă întâlnire între cei 2 miniștri de externe, Blinken și Lavrov, săptămâna viitoare în Europa. Dacă se
poate continua o discuție, eu zic că e lucru cel mai bun și că această întârziere practic s-a meritat. În orice caz s-a meritat, dar faptul că discuțiile continuă e cel mai important. Hai să mai menționăm și ce s-a mai întâmplat săptămâna asta. Au existat două discursuri principale lui Biden, unul din ele chiar în seara dinaintea zilei cu pricina. Cum ți s-a părut discursul lui Biden? Foarte bun. După părerea mea, ultimele discursuri ale președintele Joe Biden sunt exact ceea ce trebuie. Nu sunt lungi, nu sunt plictisitoare, vorbește într-un mod care să fie ușor de urmărit, să poate fi înțeles de toată lumea și cel mai important, pune lucrurile pe nume. Nu se ascunde, nu este ezitant. Am văzut asta, în schimb, la alți lideri, poate, în discursurile lor. Un lucru pe care l-am apreciat și cred că a fost apreciat de mai mulți este faptul că marți s-a adresat direct către poporul rus, menționând că nu este intenția noastră să intrăm într-o luptă cu ei. Cred că este o strategie de comunicare extrem de bună. Acum rămâne de văzut dacă media rusească, care este în principal controlată de stat, a și permis să treacă prin, hai să-i zicem, cenzura ei, acest pasaj din discurs. Eu am mai rămas cu o sintagmă spusă prima dată și apoi repetată în al doilea discurs, apropo de a war of choice. Cumva vrea să întipărească în mentalul colectiv. Avem de-a face, de fapt, cu o situație provocată de Rusia și continuată și în care se insistă. Nu vorbim despre niște etape preliminare care au forțat Rusia să ajungă în situația în care se află. Nu, a fost decizia lor și rămân în continuare în acest conflict din proprie voință, pur și simplu. Și asta cred că e totuși ușor de înțeles pentru toată lumea, dar cu cât o spui mai simplu și mai clar, cu atât și rămâne în minte. Ce s-a mai întâmplat săptămâna asta? Conferința de securitate de la München. Care e rolul ei și de ce nu participă Rusia? Da, invitația era deschisă și către oficiali ruși. S-a menționat chiar la deschiderea conferinței faptul că, din păcate, delegația rusă lipsește. În discurs mi s-a părut că s-a lăsat chiar o mică portiță, în genul dacă cumva ajung și mâine sau duminică, ar fi foarte bine. Da, conferința nu e ceva aleatoriu, are loc anual cam în aceeași perioadă și în anul acesta s-a revenit și la un format fizic, adică efectiv s-au adunat oameni acolo, chiar dacă într-un număr mult mai restrâns. Asta ține datorită condițiilor pandemiei. Și nu se vorbește doar despre Ucraina. Primul discurs a fost a secretarului general al Națiunilor Unite, deci e menită să abordeze teme multiple de importanță globală. Bineînțeles că la momentul actual Ucraina este cea care cumva le pune pe celelalte într-o lumină secundară, dar este un eveniment extrem de căutat, aș zice. Mulți lideri participă acolo și tocmai din cauza asta este interesant de urmărit. Eu am prins panelul cu Annalena Baerbock, ministrul de externe al Germaniei, împreună cu Antony Blinken. Mi s-a părut cumva o voce diferită a Germaniei față de ce știam până acum. Cum vezi tu lucrurile? E o schimbare de generație, e o schimbare de optică sau e pur și simplu un context complet diferit de data asta? Nu, sunt absolut de acord cu tine. Aș spune că starul este Annalena Baerbock. Da, cred că este un politician de acum de top al Germaniei. Va trebui luat în considerare pe viitor. Trebuie subliniat faptul că este și prima femeie în această poziție cheie. S-a și făcut ieri în prezentarea ei o mică analogie, faptul că Merkel a fost primul cancelar și acum ea este primul ministru de externe care este femeie. O prestanță, da, extrem de bună și un discurs extrem de sigur și care se indice clar care este poziția ei în ceea ce privește
situația din Ucraina. Deci putem înțelege, ea vorbind, sigur, în calitate oficială la conferința asta, că poziția Germaniei în acest conflict e una mult mai aproape de Ucraina decât ar fi de Rusia. Cum poate că a fost sau s-a lăsat de înțeles în mandatul Angelei Merkel. Annalena Baerbock chiar a menționat că ei sunt pregătiți să-și asume costuri, sigur, Nord Stream 2 în principal, susținând Ucraina. Deci cred că e un fel de game changer, poate. Îi mai rămân rusii mulți aliați în Europa. E foarte greu pentru Putin să mai aibă aliați în Europa. Și revenind un pic la faptul că Germania își asumă deschis costurile implicării alături de Ucraina și de ceilalți parteneri, mi-a plăcut extrem de mult că în acel panel a fost împreună cu secretarul de stat Antony Blinken. Ambii au vorbit despre solidaritatea relațiilor dintre Statele Unite și Germania sau dintre Statele Unite și Europa. Cred că ieri a fost un exemplu absolut îmbucurător să vedem cât de bune sunt relațiile dintre America și Germania prin prisma acestor doi oficiali care, într-un fel, sunt colegi, dar ambii ocupă aceeași funcție. Lucrul ăsta, cel puțin pentru mine, ca și est-european, reprezintă ceva extrem de îmbucurător. Sunt extrem de mulțumit să văd că un oficial german adoptă o astfel de poziție. Ce ar putea să se întâmple mai departe? La ce să ne așteptăm în zilele următoare sau în săptămâna următoare? Evident, capul de afiș ar fi, sau în fine, așteptarea principală ar fi începerea invaziei. Deci vreau să zic așteptare, nu dorință. Joe Biden a și zis-o, din informațiile lor, din inteligențul pe care le-au la dispoziție, decizia de invazie a fost deja luată de către Putin. Nu știm încă ziua, deci probabil nu mai mergem pe același scenariu ca săptămâna trecută. Dar la ce altceva am putea să ne așteptăm? M-aș baza un pic pe discursul secretarului de stat Blinken de la Națiunile Unite, în care menționa un plan în 3 pași care este de fapt adoptat de către Federația Rusă. Primul ar consta în provocări. Vedem că asta deja se întâmplă, cel puțin după ziua de miercuri. 2 ar reprezenta răspunsurile față de aceste provocări, iar 3 ar reprezenta invazia sau atacul propriu-zis. Aș zice că momentan suntem cumva între pasul 1 și 2. Vedem multe neliniști în regiunea Donbass, care pot foarte ușor degenera în provocări. Faptul că Putin a participat la un exercițiu militar de o amploare destul de mare nu este un lucru care să limpezească apele deloc, ci mai degrabă crește tensiunile. Probabil că va trebui să urmărim de la oră la oră, cum o facem de fapt deja și săptămâna aceasta ce se întâmplă. Dar aș spune că suntem foarte aproape de pasul 3, adică de atacul propriu-zis. Cumva, diferența dintre 1 și 2 și 2 și 3 este că 2 și 3 e mult mai legat, adică sunt mult mai apropiate între ele. Practic, retalierile sau fie răspunsurile ucrainenilor la provocările din Donbass sunt foarte bine gestionate și cred că asta a remarcat și Biden, dacă nu greșesc, în ultimul discurs, faptul că până acum reacția ucrainenilor la armată și la conducerea statului ucrainean a fost deosebit de rece și de neinflamantă și îmi imaginez că există o linie directă, un fir roșu foarte încins între Kiev și Washington și Londra, probabil. Cred că Biden a și menționat că nici nu mai știe de câte ori a vorbit cu Zelensky în ultima perioadă. Trebuie felicitați neapărat ucrainienii pentru reținerea de care dau dovadă în zilele astea. Nu este deloc ușor să nu răspunzi la aceste provocări, dar în schimb este o lecție învățată foarte bine și mă refer aici la momentul din 2008, când Georgia nu a dat dovadă de o astfel de reținere și a plătit prețul pentru asta prin invazia rusească.
Din punctul ăsta de vedere, e foarte bine să vedem că ucrainienii, cât și restul statelor care îi susțin, au învățat, practic, cam cum operează rușii. Aș spune că nu e nimic de geniu din ceea ce încearcă să facă Putin. E bine că totuși nu repetăm greșeli. Hai să discutăm puțin și despre ce recomandări am avea, apropo de cine ar trebui urmărit și cine nu. Cred că e mai ușor să începem cu do-follow. Interviul cu Armand Goșu de pe Contributors explică foarte bine anumite lucruri, mai ales în ceea ce privește regiunile Donetsk și Lugansk. Deci îndemn lumea să citească acel interviu. Iar altă persoană pe care aș vrea să o recomand pentru a fi urmărit, nu neapărat doar în articolele sale, cât și pe Facebook, unde postează regulat, este Petre Iancu, un jurnalist stabilit acum în Germania și care cred că oferă o perspectivă interesantă la ceea ce se întâmplă. Și aș vrea să mai adaug și eu la do-follow. Am aflat zilele acestea că avem și un corespondent român în Ucraina, la Kiev. Mircea Barbu este reporter de război, are experiență îndelungată în zona asta și probabil în zilele următoare vom avea niște relatări directe de acolo. Vă invit să-l urmăriți. Momentan el trimite corespondențe la televiziune în Marea Britanie, dar își postează pe Facebook articolele și relatările de acolo. Hai să discutăm și despre don't follow sau despre părerile mai puțin ok din spațiul public românesc. Nu avem pe cineva anume, dar sunt genul de reacții, articole, opinii ușor de identificat. Par cumva să fie centriste, dar sunt mai degrabă de partea ailaltă. A spune că ambele tabere își doresc război și noi suntem la centru și vrem pace, e o manipulare, n-am cum să-i spun altfel. Pe mine, personal, mă deranjează cel mai mult faptul că acele curente de opinii, ca să nu zicem persoanele, pentru că oricum sunt mai multe, nu identifică clar faptul că în toată această poveste avem de-a face cu un agresor care reprezintă practic un pericol nu doar pentru Ucraina, care din păcate este în prima linie, ci și pentru alte țări din jurul Ucrainei. Trivializează un pic acest pericol. Nu vrem sau nu e intenția noastră să creăm panică. Cred că acest episod a subliniat foarte clar că nu ne dorim un conflict armat, dar pe de altă parte trebuie să fim pregătiți și să ne asumăm că probabil vor fi anumite prețuri de plătit orice ar face Rusia. Dar acest relativism din discursul pe care tu îl menționai, cred că este extrem de dăunător pentru că nu își asumă nimica clar. Totul poate fi orice și mai avem probabil un pic și o să vedem că Rusia este de fapt victima în toată această poveste, ceea ce este complet neadevărat. E absurd să spui că cineva își dorește un război în Europa. După zeci de ani în care am construit diplomație, am construit instituții, am construit forme dezvoltate de civilizație, de ce ar vrea cineva să instige la un conflict armat cu, până la urmă, hai să spunem, unul din marii furnizori de resurse de gaz? Lucrurile sunt clare, avem agresorul care a și început toată povestea asta, care a spus că se retrage, dar de fapt și-a crescut efectivele, care, așa cum spuneai în planul ăla din 3 pași, joacă activ primul și al doilea pas. Nu văd ce altceva ar putea să mai, ar putea să fac lucrurile mai clare de atât. Probabil în fața unui atac, a unei invazii, lucrurile ar trebui să se clarifice. Dar mă tem că nici atunci. Cred că tocmai asta e și strategia care a și fost jucată de Putin, de Rusia, în fine, în ultimii zeci de ani, dacă nu mai mult, crearea asta de confuzie, nu? De zone gri, de neclarități, care pot face lucrurile într-atât de greu de înțeles, încât să ai un benefit of the doubt towards Russia, care, iată, ajunge și pe micile ecrane, pe foarte micile ecrane, sub forma asta că și unii și alții sunt răi și ce să facem, noi cădem la mijloc. Nu cădem la mijloc, în niciun caz.
we've picked a side, da? Suntem în NATO, ne uităm la vecinii noștri din Ucraina și nu există o altă variantă decât să-i ajutăm. Ce mi se pare că se promovează în genul ăsta de discursuri este tocmai încercarea de dezangajare. Asta îmi lasă impresia, dezangajarea societății în fața unei situații foarte clare. Ca o concluzie la ce ai spus tu, de obicei, ca și oameni, ne dorim răspunsuri clare, da? Fie alb, fie negru, fie da, fie nu. Cred că în situația actuală avem un exemplu destul de bun în care, cum ai și menționat, este clar partea care trebuie să o alegem și pe care am ales-o deja, de fapt. Iar toată această relativizare care vine și încearcă să ne spună, nu știi, de fapt ar fi o zonă gri, complică lucrurile într-un mod care este absolut nenecesar. Adică varianta binară este clară în ceea ce privește acest război de alegere, ca să revenim la termenul folosit de Biden, în 2022. Clar trebuie să fim împotriva agresorului. Nu există variantă de mijloc, nu există relativizare, nu există zonă gri. Trebuie să ne asumăm lucrul ăsta. Și dacă facem cumva paralela înapoi la ce se întâmplă în realitate pe teren, vedem că ideea asta de zonă gri este tocmai strategia încercată de Putin până acum. Deci mi se pare că genul ăsta de reacții publice care încearcă să relativizeze nu fac decât să copieze strategia militară a lui Putin înspre, nu știu, discursul public sau înspre opinia publică din țările de lângă. Sigur, asta nu înseamnă că există un fir roșu de la Moscova, dar e pur și simplu un mod de a interpreta ce se întâmplă între Rusia și Ucraina care nu face decât să servească strategiei rusești.